E momentul să vorbesc despre Ivona, momentul în care după câteva zeci de minute bune, tot ce aud de la invitații care pleacă de la nuntă este cât de cool și cât de mișto a fost și ce bine a fost organizat. Ori treaba asta cu ce bine a fost organizat este pentru că am avut-o pe Ivona, care nu este doar un profesionist, ea este un om pe care am avut plăcerea să-l cunosc, cu suflet super mare și care pune foarte multă pasiune în ce face. Și toată povestea asta a fost capabilă pentru că ea pune pasiunea asta în munca pe care o face și chestia asta o întâlnești foarte rar. Surpriză mega plăcută, o iubesc, m-a ajutat să fac cea mai tare nuntă din lume, o să o recomand la toată lumea și vreau după nunta asta să fi câștigat un prieten dincolo de să fi cunoscut un profesionist.